e de lung, vedem. Acolo ai asta de tot în capăt. Acum o punct în spate. Exact, e decuplat, da? Până îl cupăm, apăsăm în față și mai mutat în spate. Deci, în V. Astea două trebuie să stea în V. Față și spate, da? Așa, față, spate. Și cuplat un pic